Salutare tuturor, eu sunt Claudiu și acest joc m-am gândit să-l continui, să jucăm tot Score Hero, să începem. După cum vedeți, m-am mai jucat, am trecut de nivelul 18, suntem în sezonul 2. Haideți să ne luptăm cu Granada. Avem out și este minutul 30. Ce save! Ce pregătită este Granada de data aceasta, dar tot nu ne poate face noi față. Incredibil, ne-am blocat aici fenomenal. Singurul este șut și deja pierdem o bucată de dinero. Păcat. Păcat, pentru că acolo putea să mai înainteze. Dar aici este poziție bună de șut. Când data asta reușim, doar cu o steluță, nu-i nimic. Oh, și prima dată când jucăm cu naționala, jucăm cu Saudi Arabia. Oh, Arabii. Și ce frumos! Da, marchează și ei. Aici schimbarea între noi. Da, apăsăm. Cine au mai băgat încă ceva mai mișto? Asta este tot ce. Și am primit și încă 4 lei. Valencia. 3 lei. Gol! Elche. Cordoba. O echipă foarte bună, Cordoba. N-am ce zice. Apărarea bună. Mijlocul așa și așa. Și atacul de are apărare asta. Ei știu să se apere foarte. Dar nu ne pot face față nouă. Și mai primim încă 4 lei. Și marchează și devine un gol și el marchează și pe al doilea. Incredibil! Să nu fie de două. Dar și noi facem o fază foarte frumoasă. Și cred că aș vrea să termin la sezonul. Oh, spectacular! Și după cum vedem, avem un record fără să ne pierdem decât o bucățică din inimioară. S-ar putea ca episodul ăsta să fie un pic mai lung. Oricum și noi și voi aveți timp. Nu-mi închipui că acum aveți ceva de făcut. Oricum știu că și copiii vor să scape de teme. Cu o distragere perfectă pot face ce vor ei. Ce posesie frumoasă avem de noi. Tot aceea. Dacă nu se arată nimeni, jucăm numai așa. Până se arată ăsta. Se arată și ăsta. Gets the header in. Back off the bar. Oh, good clearance. Gets the header
Și faza iese cu gol până la urmă. Așa a dorit Dumnezeu, așa am dorit și noi. Oh, olo! Ce a fost aia? Ce frumos! Și noi n-am ce zice, facem acum niște combinații beton, beton. Nu m-am uitat, veneam, hai să pas. De ce șut? Adică este foarte bun. Și l-avem și free. Nu, incredibil, l-a dat peste minge. Deci degajăm. De aici chiar nu mai aveam poziție bună. Vedeam doar o parte din poartă, nu o vedeam pe toată. Asta. Nu e acolo spațiu liber pentru. Ce naibii? Nivelul ăsta am început să ne pierdem noi inimioare. Nivel nenorocit. Adică noi am început să pierdem inimioare. Fix când... Haide mă, atacă minge. Bine. Capitan. Ratează și el, fraierul. Dacă am fi viața, realitatea asta, nu s-ar putea întâmpla. Dar uite că acum se întâmplă. Incredibil, de 3 ori ne-a luat-o atacul. În sfârșit. Și ieșitul bun de ceva. Păcat că aici nu poți tu face schimbări, fac ei. În sfârșit. Am bombat-o noi și s-a dus. Aici era faza nenorocită când mi-a dat peste minge. Să vedem dacă putem. Ce frumos! Ce frumos facem până la urmă. Să vă uitați un pic la jucătorul nostru, să vedeți când dă în minge, se duce mingea prin deschilpici. Să urmăriți. Când dă cel cu steluță, se duce mingea cu puțin sclipici. Uite, vedeți? Ce autogol! Ce autogol! Cea mai easy fază. O, Slovacia. Oh! Oh, România! 2 meciuri am avut cu România, doar 2 meciuri. Pe amândouă le-am făcut cu 3 steluțe. S-ar putea să încheiem de data asta sezonul cum ne așteptam. Ce bine! Eu am pasat bine? Nu, n-am pasat. N-am degajat-o bine, adică. De data asta nu mai putem să trecem. Dă-ti, mă, nenorocit.
mi-a blocat. Du-te, bă, naibu! Cât noroc să aveți! Mamă, cât noroc să ai, bă! Hai că acum nu mai aveți voi norocul ăsta. Sigur nu se aștepta să dea acum. Nu era, bine! Bine, bă! Și nivelul ăsta e nenorocit, trebuie tot să marcăm 4 goluri. E nenorocit nivelul. Și nu terminăm sezonul acesta nici cum vreau. O să reușim până la urmă. Să terminăm un sezon și un episod. Să sperăm că e azi. Poate avem norocul acela care nu l-am avut data trecută. Că au început foarte bine. Ce noroc am avut acolo, că era jucător de-al nostru. Tu! A atins-o! Nu cred. Trebuie să terminăm sezonul ăsta perfect. Cât noroc ar fi să terminăm acest sezon doar cu o bucată de inimă. Nu. Ba da, e free. Dar nu mai avem timp. Și acesta a fost episodul de azi. Se pare că am rămas doar cu 4 nivele netrecute și noi mai avem nevoie doar de 2 steluțe, dar sigur o să continui și sezonul 3. Până atunci, dacă v-a plăcut, puteți da un like, un share, un subscribe, vă puteți abona. Eu am fost Claudiu, la revedere!